dă bicicleta, bă, dă bicicleta. Rangiu, am venit tot aici. Vreau să ne vedem direct în parc frumos. Fac și exerciții la picioare, la spate, ce vrei mai mult. Tot timpul de 2 ori l-am dărâmat. Dădeam cu spatele, rupeam și cu. Dădeam cu spatele, rupeam și cu. Ce era asta? Bim, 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 bim. Până ajung la locul potrivit. Când am ajuns acolo. Am uitat să filmez, cred. Frumos așa, am văzut. Ce? Aici, da. Acum cealaltă, mă. Hai că mai dau 2-3 ori și să... Aici ce pe pătrățica. Și aici se termină pătrățica, deci o dau mai mult de jumătate de pătrățică. Da, cred că am dat mai mult. Aici, pizza, DD. Eu am citit altceva. Scrieți în comentarii ce am citit eu. Trebuie să stai pe aici. N-am mai dat drumul la nici. Am țoturi. Oamenii cu bani, nu? Dar tu te gândești să dai foc sau dai foc? Mă gândesc. Un picuț. Te-ai agățat de ceva. Am dat 90 grade Te-ai agățat de ceva. și ghidonul 90 grade și am dat drumul la căzut peste. Așa. A, da. Man, tu ai izbit direct roata față în timp ce eram baci în flat. Da? Comun. Comun e scotibil. Cred că trebuie așa. Nu știu cu cealaltă. Oare trebuie să fac cruce înainte să-l dau? Dacă iese, mă duc duminică la biserică. Nu e, mă duminică la biserică. Să-mi bag picioare. M-am izbit alea. Uite ce bine. Bun, e bun, e bun. Și l-ai tras pe drept, dacă nu mă înșel. Mai bine, mai bine. La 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 la. Omul vrea să... Nu conține și cur și cred că de-aia nu mă ridic bine de fiecare dată? Dacă explozia mea conține... Scrieți în comentarii, explozia lui conține cur sau nu? Ce nu mai dubios? Dar a fost bun pe drept, te-ai dus și popărul controlat. Ăla, oh. A ținut totul pe dreapta, dar ăla a fost. Dacă mi iese first try, dați subscribe. Dacă n-ați dat deja, ați ajuns până aici în video și n-ați dat subscribe, acum dați. Nu a ieșit.
M-a blocat frâna, man. Mi-a pus piedică frâna. Dați subscribe și abonare. Nu, tot am. Dropat. Dar măcar acum nu mă uitat în box. Măcar stau să răspund. Alta. De fapt când nu l-ar tărea genunchi, așa îți dă. Are sens. Alex încă încearcă manual. Și cam iese, cam iese. M-a luat durerea de genunchi, de sindrom iliotibial, bandă iliotibial, nu știu cum naiba se cheamă, da, pe acolo. Eu zic trist. Au ieșit doar 2 180 baruri târâite. Și data viitoare sper să iasă mai bine. Și lui Alex aproape iese. Dați dezabonare și abonare. Dați dezabonare săptămâna următoare când mai încercăm. Pa Dave, pe data viitoare.